Frumos, da, mă, da. Nici nu poți să vii tare să-i dai, Dacă știi? era pământ, mergea, dar e frumos. Hai colonă în afară. Dă-i încet, asta numai să avem pe unde. Avem drum pietruit. Dăm acolo de unde am coborât? Da. Mamă, cât avem pe mers. Unde mai am? Păi înseamnă că iară tăsim în balta aia mare. Nu, Bă, da, pe aici mai merge cineva în afară de tine? a? Mai merge cineva în afară de tine? Ăștia tractoare de la pădure. Ușor, ușor. Ce vorbe? Dă-mi! De ce faci așa? Să o ajut? Da. Bă, rămân fără filmare, mai am 7 minute. Nu mai filma, ajunge. A, să o filmez tot. Mai șterg ceva, vedem. Dar de ce filmezi? Uite că îmi place. Acum s-a curățat și roțile, bă, s-a spălat. Ce vorbești? Că nu mai și bă greu. A, dar Nu mai spun. ce care o bujie întreruptă? Are Da, ceva. da, are ceva la o bujie. O fișă. Nu uităm la ea, măi, băgând păstură firea drept. Chiar dacă mă dă. Șur. Bă, să ne uităm la ambreiajul lui Alina. Lasă-o, dă-l dracului, l-o schimba. Reglăm o leacă, mă, că prinde cam. Nu, dă-l, mă zicea că poate eu schimba-o, că mai vrea să mai vendă mașini, să mai cumpere altele. Până atunci. Poate eu da pe gaz una, două, Noi durează 2 minute. Dă-mă dracu de mașină. Ia vezi, mă, vezi că te uzi la picioare, Marta. Ce să Ce te adâncă aici? Ei, bă, că dacă te uzi. Dă-mă că-i trafă în mașină. Mai mergi? Dai, fetița, dai! Dai! Mamă, era apa pe picioare, doamne. Bă, dar n-ai intrat nici picătură de apă. Deci n-ai intrat N-ai intrat înăuntru? Nimic! Nici gram de apă aia. Era apa la picioare. Bă, e dată dracu asta, mă. Ce că intra aia? Auzi, bă, a intrat apă la rulment, la ambreiaj. Da, da. E la fișe pe acolo, Uite, așa. era apa de un metru, tu nu văzuși? Se vedea la o grindă răzmată. Ușor, ușor. Hai, n-are treaba aceea, ce e Hai, ușor la dâm. de schimbă cu antea. Cât ești, mă? A treia. Nu, dar accelerația trebuie făcută. Te păcălești accelerația, că nu poți să o Să mai gândi. iei bateria. Ce ia dracu de baterie? Wow, e super. Mai poți, nu, Ales, mai stai? Dar să nu să-ți dea jos, că e banca bună, nu e bună banca? Bă, da, ia vezi. E bancă de 3 persoane. Țineți-vă! Mi-a zburat telefonul, mă. Dar doar Ce-a făcut, mă, să mai vezi? Oh, Dar gata ce? cu ala Oh, ale. Mi-a plăcut. Bă, mă fac să-mi iau unul pe asta pe la țară, da. Bă, deci, na, luăm două să te mergi cu ele pe munte, era recule matriculă. Era dracu de Acolo cotă. n-ai văzut la fundat, ai Și pe... fundata, Nici bă, pe șirnea, pe aia, pe sunt acolo. trasee pe Și munte. de orăcăi de... Da. Luăm de-alea cu troliu. Nu e nici pe frunza asta, nu cred că merge. Mai rău patinează pe frunza asta. Nu, păi n-ai pe unde, nu e mai nu e Poleșnic. E un drum cu alea, dar e rău. Dacă nu, ce faci? Găsim, nu, ne-e un drum pietruit. Mai ai, mă, benzină? Mai are. Te-ai Păi ce acolo consumă mult la acelea? Hai că am o orăcăită o leacă. A, n-ai. Și Edita ce rămasă, mă, în cârla asta? Da, mă, da, jumate mă așa, uite așa, nicio roată ajungea O de să pământ. răsturna ca scăpaci. Da, și l-am legat aici de jumate, unde e strâmbă, undeva pe aici. Uite acolo la tine, nu vezi, la jumate, mă, acolo. Aici, acolo. aici. L-am legat aici, de acolo și am tras cu Mitsubishi până a atins roțile Și aia cum jos. Mitsubishi pe unde intra, mă? Am coborât pe acolo pe drum, dar era uscat. Care drum, mă, pe unde am urcat noi? Da, pe unde am urcat. Și am Pe coborât unde pe se care o să acolo. urcăm acum? Da. Și Oleu, aledre. l-am ținut până a atins roțile alea de pământ și când a atins roțile alea de pământ, odată a sărit din gaură. Bă, ești nebun? Da, pe de-am ținut, că altfel se răsturna cu totul. Da, da, da. Uite, de aici l-am ținut, de aici și de acolo. Și-o, mă, bă. Nu, că e bine, dă-i cu stânga, mă, leacă. A, uite cât la paraconde. Lasă-o ușurel. Ușurel. Ce-mi place? Hai, bobiță, hai, gagica, ia uite-o. Bă, urcă asta, n-ai treabă, mă, bă. Cum se numește mașina? Suzuki. Îți place? Vitara. Vezi de asta? Hă? Ar merge parcă, da. E una ca lui aia, șchioapa aia, și aia. Baia bolnavă. Nu, astea scurte sunt bune, alea mari nu sunt bune. Da, Alea rămâi mai decât cu ele. alea lungi. Da, alea lungi. Asta e bună, că intră peste tot. Și râmă toate patru odată și ea scurtă și te ajută, știi? Păi de ce alte mașini? Păi sunt anule mai măricele un pic care. Nu da toate roțile odată. Păi trag, dar fiind mașina mai mare, pui.
de exemplu, la lui tati, la Opel, nu trag, decât două trag. Ce-ți fac cu aia, mă, că aia e și joață săracă, rămâne pe asfalt aia. Aici cum îi dau, mă. Și ai, bă, Așa, lasă-mi așa, ușor. Păi da, mă, că sunt cu a doua. Păi, ești pe greu? Da. E a treia. Să urcăm pe acolo. O să-i dau a doua. De bă, a doua la mașină, mă. Nu e oricum. Iese fum din ea. Și mă vezi că nu s-a închis apa de acolo, nu știu ce apare. Ăla e de la motor. Da, știu. Băi, de mental, ce... Mamă, ce mergea, dracu. Ce vorbești, Îmi mă? place foarte mult mașina asta. N-ați avut noroc să vedeți mistrez. Da, mă, chiar mă, la cât ne plimbarea în Paci, Da. să-ți văzut un mistrez, bă. La balta aici. Asta ce, bă? Ce, mă, Asta- mă? Da, Vezi cum Să mândra, las. bă. Nu, e că e mică, e pe Pare jumătate. coleacă, bă. Cine e, mă, nevasta? Alo? Bem apă de la izvor. Da. De ce? Păi stai, mă, așa că venim acum, ho. Ce zici, mă, că a făcut? Păi am venit, mă, dar trebuie să întoarcem mașina, că n-am putut să urcăm pentru loc. Poate vezi cu locul de dragi. Ne-am întors. Venim acum, în 10 minute. 20. Ușor. Ușor, că așa de jos. N-am vezi să vorbesc și cu mami tu. bună, Șo. mami. Ușor, ușor. Bine, Ce? mami. Dai, fetița, dai. Calcu! Aleu, ce urcă. Da, sunt bine, mami. Ce-a întâmplat? Nimic, ne plimbăm și am băgat prin toate râpile. Ne distram cu mașina asta, nu credeam că e așa pe șmecheră. Am băgat-o chiar și pentru râu de 1 metru. Hai, mă, că te plimbă după aia, ho. Tati, am mers chiar și pe un râu de 1 metru. Ușor, știai? ușor, ușor. Vă plimbă după aia și pe voi. Tati, vorbim eu. Te vezi, mă. Ha? Vorbim eu. Mamă, ce mocile ale dracu pe acine. Am zis să Hai, am fetița, mers haide, pe un râu haide, de 2 haide, metri. Băi. Ce mă, băi? Hai, ăștia, cine nu- Încă o dată. Am mers într-un râu de 1 metru. Nu trec ăștia cu Duster-ul pe acelea, mă. Ce să fac ăștia? Ia uite ce e aici. Duster-ul nu, e slăbuț. Uite, eu butucuțele, bagă, le bagi în sobă. Am mângâiat o salamandră. A, n-avem semnal, mă, n-avem semnal. Zi, doamne, vorbește. Am mângâiat o salamandră. Și la dăm. Un crocodil? Ai închis cu ele. N-am zis, da? Bă, dar nu v-am spus de la început Ce? cât e cursa. A, nu ai spus, mă? E ca la Bran, ca la Un milion milion și jumate. 1 milion de persoane. Oleu! Nu v-am spus, am uitat să vă spun de la Lasă-mi dacelea, că merge pe jos mai. Nimeni mai Bă, stai mă că e cursă, bă, frate, asta e cu peripeții, cu ălea. Bă, nu mai am să fie nada câte un minut. Oprește-l, Marusi. Lasă-l dracu să vede până nu mai poate. Ce, filmarea sau ce? Da, nu mai are Dar nu scoate. știu butura aia în spate până în portbagaj. Tu mă joc, băi. Ia mă arăți la. Uite-o și eu. Du-mă, mă joc, taci. Eu că sunt ăla. Bă, cocu. Ei, să-mi bag. Filmează cu al meu băiețaș.